Prieteni în viața de zi cu zi, dar adversari de temut în concursuri, cei mai buni șahiști din România și campioni din străinătate au concurat pentru marele turneu la Turneul Regilor. Competiția este organizată în memoria celebrei șahiste Elisabeta Polihroniade. În cadrul competiției au existat două turnee, cel masculin și cel feminin. La femei, câștigătoarea a fost Alina Lami, o concurentă care în prezent deține titlul de maestru internațional și femeie grandmaster. Îți oferă această regină. Alina a participat la primul turneu de șah pe când avea 5 ani și jumătate. La 7 ani era deja campioană națională la categoria sub 10 ani. A fost pasiunea tatălui meu, m-a învățat să joc șah, cred că la 4 ani sau 5 ani. La masculin, învingător a fost Viorel Iordăchescu și el are titlul de Grand Master, adică mare maestru la șah. A fost o luptă foarte strânsă și la băieți și la fete, să felicităm învingător. Turneul Regilor a ajuns la cea de-a 12-a ediție și își propune să promoveze șahul și să îi premieze pe cei talentați. Șahul, supranumit și sportul minții, poate fi învățat cu răbdare cei drept de dornici de toate vârstele. Are nenumărate beneficii, el dezvoltă imaginația și creativitatea. Cei mai talentați și muncitori au devenit campioni.